Salut! În fiecare an în perioada Paștelui circulă pe internet aceeași poveste, cum că sărbătoarea Paștelui își are originele în tradiții păgâne mult mai vechi, că ar exista o zeiță Ishtar sau Iostre și că ce sărbătoresc creștinii în fiecare primăvară e de fapt doar un ritual vechi rebrânduit. Și deși există un mare sâmbure de adevăr aici, povestea asta a circulat atât de mult încât a ajuns să pară o informație verificată, gen ceva ce toată lumea știe și n-are rost să mai discuți. Există de obicei două reacții la informația asta. Unii o primesc cu satisfacție ca și cum au aflat ceva ce nu știe toată lumea, alții se supără, o numesc dezinformare și explică că Paștele e despre învierea lui Hristos și atât. Ce mă interesează pe mine e ce se întâmplă dacă nu iei povestea nici de bună, nici de rea, ci pur și simplu o urmărești până la capăt. Cine a zis-o primul, pe ce se bazează, cât de adevărată îi? Pentru că dacă faci treaba asta, ai să vezi că ambele tabere greșesc. Ce găsești la capăt e un pattern, unul care apare în zeci de civilizații fără nicio legătură între ele, cu mii de ani înaintea oricărei religii pe care o cunoaștem astăzi. Să vedem. Hopping down the bunny trail, hippity hopping, Easter's on its way. Prima piesă e Iostre, o zeiță anglosaxonă a primăverii din al cărei nume s-ar trage Easter. Asta e cea mai citată conexiune și pare solidă. Avem un nume, un sunet similar și un context de primăvară. Numai că tot ce știm despre ea vine dintr-un singur paragraf scris de un singur om, călugărul Bede, în jurul anului 700, care enumera lunile calendarului anglosaxon și menționează întreagăt că luna aprilie se numea Eostor Monath și că era dedicat unei zeițe pe nume Iostre, în cinstea căreia se țineau sărbători. Atât. Un paragraf, nicio inscripție, niciun templu, nicio altă mențiune, nicio sursă din epocă sau din afara Angliei. Mulți istorici cred că Bede a inventat-o, că a văzut un nume de lună pe care nu-l putea explica altfel și a construit o zeiță în jurul lui. Alții cred că a existat o zeiță locală reală venerată într-o zonă restrânsă din sudul Angliei. Posibil, dar nici în scenariul ăsta care e cel mai generos cu legenda, Iostre nu a fost vreodată o figură paneuropeană cu un cult major. Cel mult o divinitate folclorică locală dintr-o zonă mică. Zeița asta a ajuns totuși în imaginarul popular să fie o figură venerată de toate popoarele germanice din timpuri memoriale. Responsabil pentru saltul ăsta e Grimm, ăla cu basmele. În 1835, în Teutonic Mythology, Jacob Grimm a observat că germanii numeau Paștele Osterun și a speculat că trebuie să fie existat o zeiță pan-germanică pe nume Ostara, a cărei sărbătoare de primăvară a fost ulterior absorbită de creștinism, fără nicio altă sursă în afara numelui lunii, o deducție pornind de la un singur cuvânt. Un detaliu important aici, în 1958 au fost descoperite inscripții romano-germanice în Germania care dovedesc că existau culte locale ale unor zeițe în zona respectivă. Dar niciuna din zeițele alea nu e Iostrea lui Bede și niciuna nu are vreo legătură demonstrabilă cu Paștele. Existența unor culte locale în zonă nu validează nici zeița extrapolată de Grimm, nici pe Iostre. A doua piesă e Ishtar și Ishtar e altă treabă. Asta e bine documentată, fiind una dintre cele mai importante zeiții din panteonul babilonian, e zeița iubirii, a adorului și a războiului, are o mitologie bogată, templi, inscripții și culte extinse peste tot în Orientul Mijlociu antic. Legătura cu Paștele însă se rezumă la un singur lucru, că Easter și Ishtar sună vag similar în engleză. Asta e tot argumentul. Orice altă conexiune ritualică sau simbolică lipsește. Lingvistic nu derivă unul din celălalt. Easter vine din Eostor Monath, germanicul vechi, Ishtar e acadian. Cele două cuvinte n-au aceeași rădăcină în nicio limbă. Sună un pic similar în engleza modernă dacă le pronunți rapid și ești deja convins că există o legătură. Și totuși, toată povestea asta a ajuns în 2026 să circule ca fapt verificat. Omul care a asamblat-o se numea Alexander Hislop, un pastor scoțian care în 1858 a publicat o broșură numită The Two Babylons. Scopul ei era să atace direct Biserica Catolică, pe care Hislop o acuza că a introdus ritualuri și simboluri din religia babiloniană în creștinism și că ascunde treaba asta. Am mai discutat și eu pe subiectul ăsta, sper că știți că eu personal sunt de acord cu el. Puteți găsi explicația mea mai pe larg în clipul fișierele Epstein pe care îl găsiți pe canal. Sincretismul creștin e un fenomen real și documentat. Problema e că în entuziasmul lui de a demonstra cât de multă dreptate are, o mers mai departe decât îl duceau sursele. Ishtar și Easter, Iostre și primăvara, ouăle babiloniene, sunt niște conexiuni trase forțat care se cam desfac dacă te uiți mai atent. Și tocmai pentru că restul argumentului lui e solid, câteva conexiuni slabe au intrat în pachet și au circulat ca și cum ar fi la fel de verificate ca tot ce era în jurul lor. Oule și iepurașii au și ei o poveste, dar e destul de boring.
Ouăle de Paște apar documentate prima oară în Europa medievală. Explicația cea mai probabilă sună cam așa. În postul mare era interzis să mănânce ouă. Se strângeau timp de 40 de zile și la sfârșitul postului se ofereau cadou vopsite ca să marcheze că sunt din perioade diferite și ca să arate festiv. O soluție practică la o problemă practică transformată în tradiție. Iepurile apare și mai târziu. Prima mențiune documentată e în Germania în jurul anului 1600, într-un text care descrie o tradiție folclorică locală în care un iepure aducea ouă copiilor de Paște. O tradiție regională germană care s-a răspândit treptat în restul lumii, în mare parte prin emigranții germani care au dus-o în America în secolul XVIII-XIX și de acolo o explodat comercial și a ajuns globală pe sistemul Moș Crăciun Coca-Cola. Cam atât. Știu, era mult mai interesantă povestea aia cu fertilitatea și ce mai era, cred că am să aleg să o cred pe aia, sincer. Deci, dacă scoți Iostre, Iștar, oul și iepurașii, ce rămâne ca origine reală a sărbătorii? Și ne uităm la cum se numește Paștele în lume. Noi spunem Paște, grecii Pașa, francezii Pache, italienii Pascua, spaniolii Pascua, portughezii Pascua, toți de la același cuvânt, Pesaș, sărbătoarea ebraică a eliberării din Egipt. Singurele limbi care folosesc Easter sau Ostern sunt cele germanice, zona geografică unde apare și Iostrea lui Bede și de unde vine și iepurile folcloric. Povestea cu Pesaș cred că o știe mai toată lumea în linii mari. Mielul sacrificat, sângele pus pe ușă ca semn de protecție, prima noapte de libertate după generații de sclavie, plăgile Moise, Marea Roșie, toată povestea aia. Dar ritualul e mai vechi decât povestea. Cercetătorii biblici au identificat că Pesaș e de fapt două sărbători complet separate, cu origini diferite, care au fost contopite la un moment dat. Prima era un ritual apotropaic al ciobanilor nomazi. Ungeau stâlpii cortului cu sângele unui miel la schimbarea anotimpului ca protecție împotriva forțelor rele despre care se crede că circulau în noaptea de trecere dintre anotimpuri. A doua era un ritual agricol, curățarea fermentației vechi din case, eliminarea drojdiei vechi ca să facă loc recoltei noi. Ambele existau deja. Povestea Exodului a fost țesută mai târziu în jurul lor, dând un sens narrativ unor ritualuri care funcționau dinainte să existe narațiunea. Despre crucificarea lui Isus se spune că a avut loc în timpul Pesașului, cu o intenție teologică precisă. Ioan merge și mai departe și plasează crucificarea exact în momentul în care preoții sacrificau miei de Pesaș în templu. Pesaș comemorează eliberarea din sclavia fizică printr-un miel sacrificat. Paștele creștin vorbește despre eliberarea din sclavia morții printr-un om care moare și învie. Autorii Noului Testament știau exact ce construiau, o arhitectură teologică intenționată ridicată pe un fundament pe care publicul cunoștea deja. Un alt aspect important e că data Paștelui se schimbă în fiecare an. E o formulă astronomică, prima duminică după prima lună plină după echinocțiul de primăvară, o ecuație care urmărește mișcarea reală a corpurilor cerești. Rudolf Steiner spune că tocmai asta face din Paște o sărbătoare cosmică reală în sensul propriu al cuvântului. E ancorată în ritmul efectiv al universului și celebrată în momentul în care cosmosul e într-o anumită configurație, nu într-o zi aleasă convenabil. Iar dacă sărbătoarea e ancorată în ceva cosmic real, urmează firesc o întrebare. De ce același mesaj, aceeași structură apare în zeci de civilizații care n-au nicio treabă una cu cealaltă? Set, cut him to pieces. And scatter the pieces to the four corners. Ca să ne înțelegem, sursa sau Dumnezeu nu explică un adevăr o singură dată. Îl traduce în limbajul fiecărei civilizații în momentul în care aceasta e capabilă să-l primească. Traducerea arată diferit la suprafață de fiecare dată. Îs alte nume, alte ritualuri, alte simboluri, o altă geografie, dar dacă pui traducerile una lângă cealaltă și te uiți la structura lor, dai de același text original. Cel mai bun exemplu și cel mai direct legat de ce sărbătorim acum e cultul lui Adonis. Adonis e zeul frumuseții, al tinereții și al forței vitale. Au fost venerat în Orientul Mijlociu timp de milenii, prin Fenicia, Siria, Cipru, Grecia, Roma și așa mai departe. Un cult care a durat mai mult decât majoritatea imperiilor care l-au găzduit, cu variante locale ușor diferite, dar cu același nucleu peste tot. În centrul cultului era un ritual public. Statuia lui Adonis era purtată în procesiuni prin oraș, cu plânsete și bocete ca la un mort real. Ajungea la mare sau la un lac și era scufundat în apă. Din momentul ăla, comunitatea intra oficial în doliu. 3 zile de tăcere și jale. Zeul era mort, forța vitală dispăruse din lume. În a 3-a zi, statuia era ridicată din apă și bocetele se transformau instantaneu în imnuri de bucurie. Adonis înviase, forța vitală se întorsese în lume. Moarte, 3 zile, renaștere.
Un detaliu interesant e că ritualul ăsta nu se celebra primăvara, se celebra toamna, când natura murea. Oamenii participau înconjurați de frunzi căzând, câmpuri golite și lumină din ce în ce mai puțină. Tot ce vedeai în jur confirma mesajul. Ceva se termină, ceva coboară în întuneric. Și în contextul ăla, ridicarea statuii din apă în a treia zi lovea altfel. Simțeai în corp ce voia să spună, pentru că natura din jur era fundalul perfect. Când percepția spirituală s-a tocit și oamenii nu au mai putut simți mesajul moartea naturii din jur, sărbătoarea s-a mutat în primăvară, unde învierea era vizibilă direct în jurul tuturor. Dar Adonis nu e singurul. Osiris în Egipt e poate cel mai vechi. A fost ucis de fratele lui Set, dezmembrat în 14 bucăți și împrăștea pe tot pământul Egiptului. Isis, soția lui, adună bucățile, le asamblează la loc și îl readuce la viață. Osiris devine rege al lumii de dincolo, cel care o traversa moartea și s-a întors transformat. Ce-i diferit față de Adonis e dimensiunea dezmembrării, o dezintegrare completă urmată de o reconstituire de la zero. Transformarea reală nu ajustează ceva, distruge tot și reconstruiește. Dionisos în Grecia e pe același fir, sfâșia de titani, înghițit, coborât la Hades și renăscut. Cu el vine ideea că extazul și moartea simbolică sunt același lucru, că pentru a te naște din nou trebuie mai întâi să te pierzi complet, prin dizolvare interioară, nu prin forțe din afara ta. Inanna în Sumer alege să coboare de bunăvoie în lumea de jos, știind exact ce o așteaptă. Îi ucis acolo, atârnată pe un cârlig 3 zile și în cele din urmă readusă la viață. Fără public, fără procesiune, coboară singură, conștientă, pentru că înțelege că trebuie să coboare. În mitologia nordică, Odin se spânzură singur de Yggdrasil, arborele lumii, doar că aici sunt 9 zile. Nici pe el nu l-o pedepsi nimeni. Alege asta exact cum alege Inanna să coboare. La capătul celor 9 zile primește runile, cunoașterea secretă a universului și se întoarce transformat. La Azteci, Quetzalcoatl, cred că așa se pronunță, zeul șarpe cu penii, e una dintre figurile centrale ale panteonului. Ăsta coboară în Mictlan, în lumea morților, traversează cele 9 niveluri ale ei și se întoarce. Într-o variantă a mitului, moare și se naște din nou ca steaua dimineții, Venus. Coboară, traversează și renaște. Mai întâlnim treaba asta în alte forme și pe la japonezi, pe la maiași și oriunde îți mai poți imagina. Deci, de ce apare pattern-ul ăsta atât de consistent peste tot? Răspunsul comod e că oamenii se copiază unii pe alții și că ideile călătoresc. Parțial adevărat, există influențe documentate, există sincretism real, dar aztecii nu cred că s-au copiat după sumerieni și probabil nici vikingii de la egipteni. Rudolf Steiner ne dă o explicație foarte interesantă. Vorbind despre misterile lumii antice, el face o distinție între misterile lunare și misterile solare. Adică, misterile lunare erau ritualuri în care inițiatul intra într-o stare alterată de conștiință, prin post, prin privare de somn, prin practici specifice fiecărei tradiții și în starea aia trăia o experiență pe care în mod obișnuit nu o putea accesa. Vedea, simțea și înțelegea lucruri care în viața normală rămâneau invizibile. Ceea ce trăia era real și revelator, dar mediat, ca și cum între el și realitatea spirituală mai rămânea un strat, un filtru. Nu ajungea direct, ajungea la reflexia ei. Asta explică de ce același schelet apare în orice cultură, epocă și tradiție. Reflexia e aceeași pentru toți, indiferent din ce colț al lumii o privești. Misterele solare erau un tip de acces diferit, fără filtru între tine și cei acolo. Misterele solare nu erau o versiune mai bună sau mai avansată a celor lunare. Era pur și simplu un mod complet diferit de contact cu realitatea și accesul la el era pentru o lungă perioadă din istoria umanității extrem de rar. Toate reprezentările despre care am vorbit, Adonis, Inanna și așa mai departe, erau versiunile publice a misterului construite intenționat ca umbre a ceea ce se practica în altă parte, în condiții complet diferite pentru un număr foarte mic de oameni. O imagine a procesului, nu procesul însuși. Procesul real se petrecea în templele misterelor și structura lui era mereu aceeași. O coborâre în întuneric, un timp de dezintegrare și o ieșire transformată. Ce se întâmpla concret acolo, vedem acum. Candidatul era dus într-o cameră cu pereți negri, fără lumină și înăuntru era un sicriu. Dar înainte să ajungă acolo, trecea prin 3 încăperi separate.
Prima era camera gândului, a doua camera simțirii și a treia camera voinței. Fiecare era o invitație să se uite înăuntru din ce în ce mai adânc, să vadă cine e dincolo de ce știa despre el însuși, dincolo de identitate. Abia după ce traversa toate trei ajungea în fața sicriului ca un om care și-o privit deja toată viața în față și știe că ceea ce urmează e mai real decât tot ce-o lăsat în urmă. Era adus acolo printre bocete ca și cum ar fi murit deja și era lăsat acolo 3 zile. Ce se întâmpla în cele 3 zile nu e ușor de descris pentru că e vorba despre o experiență pentru care limbajul obișnuit nu prea are cuvinte, dar Steiner e destul de specific în privința mecanismului. La moartea obișnuită, corpul eteric, adică stratul de forță vitală care ține împreună trupul fizic, se desprinde de la sine pentru că trupul cedează, nu mai poate ține sufletul înăuntru. Procesul durează 3 zile, conștiința se extinde progresiv în afara corpului, în eterul cosmic, se simte crescând, până ajunge să cuprindă tot ce o înconjoară. Traversează tot ce a construit omul în viața fizică, amintiri, relații, identitate și așa mai departe, desprinzând fiecare strat pe rând. În a treia zi, procesul de detașare e complet și sufletul e liber. Sau na, cel puțin așa ne-o prezintă Nenea Rudolf. În inițiere, trupul era intact și sănătos. Desprinderea trebuia forțată din interior împotriva direcției naturale a biologiei. Un antrenament care dura ani, pentru că era literalmente un act împotriva a absolut tot ce vrea corpul tău să facă de la sine. Eliberat temporar de corp în felul ăsta, candidatul putea să aducă cunoașterea înapoi. Ăsta era tot scopul, să traversezi pragul și să te întorci ca să știi ce dincolo din experiență directă. Camera neagră era o reproducere fidelă a unui proces cosmic real și candidatul stătea exact atât cât îi trebuia ca să-l traverseze complet și să se întoarcă cu cunoașterea intactă. În a treia zi, cineva deschidea ușa camerei negre și punea înăuntru o ramură verde, semnul că viața continuă, că procesul s-a încheiat. Bocetele de afară se transformau în imnuri și candidatul ieșea. Omul care ieșea de acolo avea acces la ceva ce nu putea fi atins altfel. Trăise din interior ce înseamnă moartea și ce există dincolo de ea. Câștigase acces la o realitate și o perspectivă pe care înainte nu le putea atinge, oricât de devotat ar fi fost, pur și simplu pentru că nu o trăise direct. Devenea Christopher, un cuvânt care în greacă înseamnă literalmente purtătorul lui Hristos. Nu un titlu, ci o descriere a stării în care se afla. Procesul ăsta nu era disponibil oricui, necesita extrem de multă pregătire, disciplină, studiu, purificare, muncă interioară susținută și verificată constant de cei care îl însoțeau pe candidat. Era ceva disponibil doar unui număr mic de oameni selectați cu grijă. Cunoașterea era transmisă oral, niciodată scrisă complet, pentru că nu era ceva ce putea fi citit și înțeles, era ceva ce trebuia trăit. Steiner adaugă ceva la tabloul ăsta care mi se pare esențial. Misterele n-au dispărut din cauza persecuțiilor și nici din accident. Au dispărut pentru că au trebuit să dispară. Câtă vreme cunoașterea directă era disponibilă doar prin inițiere, omul nu ajungea la ea prin forță proprie, era introdus de alții în experiență. Liberul arbitru era limitat în sensul cel mai profund. Umanitatea nu putea crește spre autonomie interioară reală atâta timp cât adevărul esențial era servit omului de o elită de inițiați în condiții controlate după criterii pe care individul nu le alegea personal. Declinul misterelor a fost o condiție necesară pentru următorul pas al umanității. La Golgota, același proces care se întâmplase timp de mii de ani în templi cu camere negre, a avut loc o singură dată în istorie, în corp, în materie fizică, pe un deal în fața unei mulțimi, în plină zi, vizibil pentru oricine era acolo, fără condiții de acces și fără ani de pregătire necesari ca să înțelegi ce se întâmplă. Steiner spune că oamenii care au înțeles cel mai bine ce s-a întâmplat în momentul ăla erau logic cei care cunoșteau misterile, pentru că ei recunoșteau procesul. Îl trăiseră din interior și când l-au văzut întâmplându-se în afară, n-au avut nevoie de explicații. Instituția care a urmat a făcut altceva. O reconstruit exact sistemul pe care în momentul respectiv îl desfințase. Acces restricționat, ierarhie și intermediari obligatori între om și experiența directă. O persecutat tocmai oamenii care trăiau direct ce pretindea că reprezintă. Evenimentul și religia construită în jurul lui sunt două lucruri complet diferite și asta e ce face orice structură instituțională cu orice mesaj pe care îl preia. Îl administrează, îl controlează și în cele din urmă îl îngrădește. Tot ce am urmărit până acum poate părea că e despre istorie, despre religii, despre tradiții, dar gândește-te la o transformare autentică din viața ta. Una în care omul care a ieșit din ea era fundamental diferit față de omul care intrase. Dacă te uiți cu atenție la cum s-a întâmplat, dai de același schelet de fiecare dată. Ceva o trebuie să moară ca să apară ceva nou. O relație, o versiune de a ta,
ceva s-a terminat și din finalul ăla au apărut spațiu pentru ce a urmat. Pattern-ul ăsta nu are excepții. Orice transformare autentică trece prin el. Cu toți am vrea să sărim direct de la cine eram la cine devenim, fără spațiu de mijloc, intervalul în care nu mai funcționează vechile răspunsuri, dar cele noi încă n-au apărut. Spațiul ăla în care ești suspendat între două versiuni ale tale și n-ai nicio garanție că ce urmează va fi mai bun. Intervalul ăla e camera neagră și e exact locul unde se întâmplă de fapt transformarea. În el, prin el. Cel mai probabil ce faci în momentul în care ajungi acolo e să încerci să ieși mai repede. Cauți o soluție, o distragere, ceva care să scurteze intervalul și tocmai asta era greșeala pe care inițiații erau antrenați ani de zile să nu o facă. Pentru că dacă ieși mai repede, procesul nu se termină. Rămâi pe jumătate transformat, cu un picior în cine erai și unul în cine nu ești încă, fără rădăcini în niciuna dintre cele două versiuni. Și te trezești că te întorci în aceeași cameră neagră pentru că n-ai ieșit cu adevărat prima dată. 3 zile în sicriu nu erau o pedeapsă și nicio probă de rezistență. Erau durata necesară a unui proces care nu putea fi grăbit. Același lucru e valabil pentru orice transformare reală din viața ta. Cele 3 zile, indiferent cât de lungi ar fi ele, nu pot fi sărite. Ce poți face să le trăiești conștient, știind că e un proces și că întunericul din cameră e o etapă, nu un final. Nu trebuie să crezi în nimic din tot ce am spus ca să recunoști structura. Ai trăit-o deja, de mai multe ori probabil. Singura diferență dintre tine și omul din camera neagră e că el intra știind ce urmează, pregătit să stea atât cât trebuie. Tu, cel mai probabil, ai intrat fără să știi și ai ieșit mai repede decât trebuia. Poate tocmai de-aia te-ai întors. Manly P. Hall povestește că Pitagora le recomandă ucenicilor o practică simplă pentru treaba asta. La finalul unui an, al unei săptămâni sau chiar al unei zile, te oprești și te uiți înapoi. Ce s-a întâmplat de fapt în intervalul ăsta? Ce am crezut că e o pierdere și era de fapt o trecere? Am ieșit mai repede decât trebuia dintr-un interval care cerea să stau? Ce iluzii despre mine s-au dovedit false și le-am lăsat cu adevărat să moară sau le-am luat cu mine mai departe? Aici Hall mai face o observație. Orice om care se întoarce periodic la aceeași credință, la aceeași dependență, la aceeași versiune a lui însuși pe care o jurat că o lasă în urmă, s-a întors pentru că nu a stat suficient în cameră prima dată. O ieși mai repede. O luat cu el un proces neterminat și acum procesul cere să fie reluat. Practica pitagoreică lovește exact acolo. E o moarte simbolică, mică, aplicată frecvent. Te oprești, te uiți la ce a murit în intervalul ăla și nu fugi de ce găsești acolo. Dacă o faci regulat, nu mai acumulezi versiuni neîncheiate ale tale care cer să fie traversate mai târziu cu forța. Mori mic și des, în loc să mori mare o singură dată când nu mai ai de ales. Întrebarea care la final contează cel mai mult e ce aduci cu tine după ce ai reușit până la urmă să ieși din cameră. Cum se manifestă în tine și în contextul tău specific Christopher. Deci, ce e Paștele de fapt? La origine, o sărbătoare ebraică care, într-adevăr, are similarități cu multe sărbători legate de renaștere ale multor tradiții din toate timpurile, dar învierea lui Hristos e doar cea mai recentă și cea mai evidentă demonstrație a unui pattern vechi de când lumea. Sărbătoarea s-a suprapus cu primăvara pentru că vorbește despre același lucru pe care îl vorbește și primăvara, că din ce pare mort iese viață, că ciclul continuă. Și asta e ceva ce ai trăit tu personal de fiecare dată când ai trecut printr-o transformare reală. Ce ar trebui să ții minte de aici, foarte important, e că orice ar fi și oricât de întunecat ar fi camera, a treia zi vine întotdeauna. Cam atât pe astăzi, Paște fericit tuturor, vă pup!